Egiptul este locul unde o istorie antică colosală se îmbină cu un stil de viață haotic și oriental. Toată lumea vine în Egipt pentru piramide și asta am făcut și noi. După 3 zile de stat la plajă în Hurghada, am plecat să salutăm Sfinxul și să admirăm piramidele. În fiecare zi pleacă din Hurghada excursii către Cairo, iar distanța care trebuie parcursă este de 468 de kilometri. Această excursie durează aproximativ 24 de ore și am încercat-o și noi. Cum se desfășoară, la ce să te aștepți când rezervi o astfel de activitate, prezentăm astăzi experiența noastră. Noi suntem Simona și Cornel, doi simpli călători care adună în bagajele inimii cele mai frumoase destinații. Te invităm să te alături călătoriei noastre. Având în bagaj apă, câteva gustări, sucuri și dolari cash, am plecat spre Cairo la ora 1 noaptea, pregătiți pentru un drum de 6-8 ore într-un minibus. Recomandarea agenției cu care am rezervat excursia a fost să luăm minibusul. Noi am fost un grup de 7 persoane și am avut cu noi 2 ghizi. Și asta pentru că, din grupul nostru, 3 persoane, eu, soțul meu și încă o persoană, am mers la Marele Muzeu Egiptean, iar ceilalți 4 au mers la Vechiul Muzeu Egiptean. Toate excursiile, indiferent că sunt în mașină, autobuz, minibus, jeep privat sau altfel de mașină, toate opresc în anumite puncte în care se poate merge la toaletă, poți să-ți cumperi o cafea, un suc sau chiar să mănânci. Aștepți aici până se adună mai multe mașini, autocare, iar poliția oprește toate mașinile de pe autostradă și excursiile pleacă către Cairo. Nu vă faceți griji, nu ajung 30 de autocare în același timp la piramide. Fiecare excursie are un traseu diferit. După ce am ajuns în Cairo, prima oprire din excursia noastră a fost plimbarea pe Nil. Se achită extra, nu intră în prețul plătit inițial și costă $10 de persoană. Cairo. Așa cum a spus și ghidul nostru, nu poți să spui că ai văzut Cairo dacă nu faci o plimbare pe Nil, inima Egiptului. Turul pornește de la baza hotelului Four Seasons și timp de 30 de minute poți admira clădirile și viața de pe malul Nilului. Am văzut turnul Cairo, structura sa are o formă care imită planta de lotus, simbolul antic egiptean. Clubul român din Cairo poate fi admirat în toată splendoarea lui, apoi toate bărcile egiptene. Cu muzică egipteană pe fundal și explicațiile ghidului despre viața din Cairo, excursia este un mod plăcut de a începe ziua.
Următoarea oprire a fost Marele Muzeu Egiptean. El este de fapt motivul pentru care am vrut neapărat să ajung în Egipt. Construcția acestui muzeu a început în 2002, conține peste 100.000 de artefacte și pentru prima oară în lume sunt expuse la oaltă cele 5.398 de piese găsite în mormântul faraonului Tutankhamon. Pentru a se construi acest impresionant muzeu, s-au prezentat 1557 de proiecte din 83 de țări. Analiza proiectului a durat 3 ani. Câștigătorul a fost un arhitect din Dublin de origine chineză. Proiectul său a reușit să conecteze piramidele cu Marele Muzeu. Fereastra de 28 de metri a încorporat practic piramidele ca o parte a Marelui Muzeu însuși. 5 ani au fortificat fundația, terenul fiind nisipos. Unic este peretele de 800 de metri lungime și 40 de metri înălțime din onix, un derivat din alabastru care lasă soarele să pătrundă în muzeu în timpul zilei. Este construit să reziste la cele mai violente cutremure și considerat cel mai sigur loc din Egipt. Unic este și faptul că nu are niciun unghi drept sau linii paralele. Fațada, complet acoperită în marmură egipteană, conține cartușele a 25 de regi egipteni, cartușe care se repetă în jurul piramidei. Hieroglifele inscripționate pe fiecare cartuș spun: aici se află masca lui Tutankhamon. Marele Muzeu Egiptean este acum singurul loc unde oamenii o pot vedea. Tot muzeul este un complex care conține 28 de magazine, un centru de conferințe, un cinematograf, 3 grădini și muzeul copiilor. Ramses al II-lea ne întâmpină de la intrare. Colosal, cu o înălțime de 11 metri, 100 de tone și 3200 de ani vechime. A fost sculptat din granit în Aswan. Pentru a fi mutat din stația de tren din Cairo, s-a construit o platformă astfel încât statuia să fie înclinată la trecerea pe sub podurile din Cairo. Extraordinar este faptul că în timpul mutării statuii, toată circulația din Cairo s-a oprit și toată lumea s-a adunat pentru a vedea convoiul. Mutarea făcându-se încet, s-a simțit ca o procesiune de cetățenii egipteni. Oamenii au ieșit pe stradă pentru a saluta Marele Rege. Un moment emoționant pe care oamenii din Cairo l-au trăit și îl vor ține minte. După întâlnirea cu Ramses, am folosit scara rulantă pentru a admira statuile regilor și faraonilor Egiptului antic. Marea scară, Grand Staircase, este însuși o atracție. Aceasta este o galerie masivă, ne găzduiește statui uriașe și artefacte și urcă spre nivelurile superioare, spre terasa cu vedere panoramică asupra piramidelor. Comoara lui Tutankhamon conține peste 5300 de piese spectaculoase, obiecte funerare, bijuterii, arme, articole de îmbrăcăminte, toate destinate să îl însoțească pe faraon în viața de apoi. Cea mai importantă este masca funerară confecționată din aur masiv, încrustată cu pietre prețioase, este piesa de rezistență. Are 11 kg de aur solid, reușește să surprindă tinerețea regelui. Fruntea este decorată cu 2 embleme, vulturul, simbol al zeiței protectoare al Egiptului de sus,
și cobra, gata de atac, reprezintă zeița protectoare a Egiptului de jos. Aceste embleme protejează faraonul și dovedesc întinderea puterii sale. Albul ochilor este din cuart. Barba falsă este simbol al puterii și al afilierii divine. Coafura este făcută din lapis lazuli, o piatră semiprețioasă albastră, considerată piatra protecției și a înțelepciunii. Pe lângă masca funerară, admirăm sarcofagele și sicriele. Ultimul sicriu este una dintre cele mai spectaculoase piese din istoria antică. Este realizat din aur masiv și are 110 kg. Capacul îl înfățișează pe rege sub chipul zeului Osiris, ținând în mână cârja și biciul, simboluri ale puterii regale. Suprafața este gravată cu hieroglife și încrustată cu pietre semiprețioase. Sarcofagul reprezintă un mare rege. Mumia era protejată de cele 3 sicrie suprapuse și de o serie de capele din lemn acoperite cu foiță de aur. Acestea sunt vasele canopice aparținând faraonului. Erau folosite în Egiptul antic pentru a păstra organele interne ale celui decedat, asigurând conservarea lor pentru viața de apoi. Tronul din aur înfățișează pe faraon alături de soția sa, Anchesenamon. Este realizat din lemn și placat cu foiță de aur, argint, sticlă colorată și pietre semiprețioase. Aceasta este o imagine de scanare CT a lui Tutankhamon. Scanările CT permit cercetătorilor să examineze rămășițele fără a deteriora bandajele sau a despacheta mumia. El este Anubis, zeul egiptean al mumificării, ocrotitorul morților și ghidul sufletelor către viața de apoi. Culoarea neagră simbolizează solul fertil al Nilului și renașterea. Aceasta este o capelă aurită, concepută pentru a proteja sarcofagul faraonului. Suprafața este acoperită cu scrieri hieroglifice și reprezentări ale zeităților egiptene, care erau considerate vrăji magice pentru protecție în viața de apoi. Această statuie păzea, alături de o statuie geamănă, intrarea sigilată către camera funerară a faraonului. Podoabele, sceptrul, sandalele și șorțul triunghiular proeminent sunt acoperite cu foiță de aur, evidențiind statutul divin al faraonului. Singurii pantofi găsiți în mormânt sunt aceste sandale unice, decorate cu mărgele, flori de lotus și papirus. Aurul strălucește în fiecare colț. Măestria obiectelor, de la carne de luptă, cu ferne pictate, până la bijuterii și sarcofagul exterior uriaș, arată un nivel excepțional al metalurgiei, sculpturii și prelucrării lemnului. Recomand cu căldură acest muzeu, oricui are ocazia să-l viziteze măcar o dată în viață, chiar și pentru 2 ore. Noi atât am avut la dispoziție. Nu am apucat să vedem totul, dar acesta este genul de muzeu pe care nu îl vezi într-o singură vizită. The Gatreya of Memphis. Memphis was the oldest capital of Egypt. Cele 2 ore au trecut repede și a venit timpul să plecăm pentru a lua prânzul. Restaurantul a fost ales de ghid, ne-a oferit mâncare egipteană, mâncarea a fost bună și inclusă în prețul excursiei, dar băuturile nu. După masă ajungem în sfârșit la piramide.
Unul din avantajele excursiei este că, având ghid, nu ne-a deranjat nimeni, apoi, fiind în grup, intrarea se face separat și grupurile au prioritate. Câteva minute la intrare ni s-a explicat istoria locului, am văzut piramidele acoperite de calcar și o machetă a sitului arheologic. Am urcat în autobuz, linia verde, și am oprit lângă piramide. Întâlnirea cu piramidele este copleșitoare. Ai în fața ta istorie antică și deșert. Te simți mic în fața singurei minuni a lumii antice. Zona este animată. Sunt aici comercianți ambulanți și localnici care oferă plimbări cu cămila sau trăsura. Pentru că am avut la dispoziție doar 2 ore și ne doream să ajungem la unul din punctele panoramice pentru câteva fotografii, am rugat ghidul nostru să ne recomande un localnic cu trăsura. Plimbarea cu trăsura și fotografiile au durat 30 de minute și au costat $10. Apoi ne-am întors pentru a merge la Sfinx. Bucuroși că am ajuns și aici, am salutat Sfinxul și ne-am întors la Marea Piramidă. Dacă vă întrebați ca și mine câte piramide sunt în Egipt, ei bine, sunt peste 130 de piramide atestate arheologic. Marea Piramidă a lui Cheops conține aproximativ 2,3 milioane de blocuri de piatră și a fost timp de 4.000 de ani cea mai înaltă construcție făcută de om pe pământ. Marele Sfinx, statuia gigantică din calcar, reprezintă o creatură mitică cu trup de leu și cap de om. Este cel mai vechi monument de sculptură din Egipt și una dintre cele mai mari statui monolitice din lume, având o lungime de 73 de metri, o lățime de 19 metri și o înălțime de 20 de metri. Monumentul nu a fost transportat, ci a fost cioplit. Egiptul este astăzi o destinație accesibilă oricui, dar cu ceva timp în urmă ajungea aici doar elita europeană. Istoricul grec Herodot a scris primul ghid turistic al țării. Thomas Cook a adus primele valuri de turiști organizate pe fluviul Nil. Mai târziu, regi, împărați romani și călători au vizitat piramidele. Ultima oprire a fost Institutul de Papirus. Am avut aici o demonstrație practică privind obținerea antică a hârtiei din planta papirus. So this is a papyrus plant. This plant grows by the side of the river Nile and Sahara, and sacred plant to the trees. This part throughout the plant will be put under the light look like the sun rays sample of the god Amunra, the god of the sun. And during its stem we have a pyramid shape, which is the sample of the journey. To make the paper cut part from its stem according to size, small or medium or large, any size of it. So we're gonna take a small part as an example. After we choose the size, we remove the green part because the inner we are to make is a big. The green part is it's very strong and flexible and the ancient Egyptians making shoes, baskets, sandals, and ropes. But the white part is very weak and be cut easily. Why? Because it contains amount of wood. You have to remove this wood. So first, we're gonna use a hammer. After that, the rolling pin to make sure there's no water inside it. As you see, all the waters are not gonna be totally strong and flexible, cannot be cut easily. Then we put in the water another time. 1 week to get the white papers, 2 to get the brown one. After that, the sugar inside the plant gonna be a natural glue to help the paper stick together without using any chemical glues. Then in this cup of the cotton, we take the plant from the water and we put here one horizontal way and one vertical way until we reach size of the paper wool, small or medium or large, any size of this.
Then we're gonna cover it back with another side of the cotton and to get dry and stuck together we put it under the hand, press 1 week as well. So 1 week is the wood, press 1 week under the hand, press to get the white papers, 2 weeks, press 1 week to get the brown. After that, we get this paper, here's the first paper, the history. This paper is very strong and flexible, cannot be cut in easily. We roll it like this, cannot be affected to sit down for 1,000 years ago. But unfortunately, there are places inside Egypt same fake papyrus from the banana leaf. How we know the fake one from the original one? When we take the original paper and we put under the light, you can see 2 directions. Horizontal and vertical direction, which means from the papyrus plant. The fake one from the banana leaf contains only 1 direction, horizontal or vertical direction. The fake papers inside the pyramids هنخلي لي market charm nix وغير to have certificate from the government to make these papers, and after making it the art of all these papers. Now I'm gonna show you some are famous. After that you're gonna go to the magic room, the best section we have. So follow me guys. Jesus contains 5 members of the family, the father, the mother, the children. We have the family, we have the final judgment. Fabrica de papirus este o ocazie bună de a achiziționa opere de artă originale. Prețul unui papirus autentic pornește de la $10-15 și poate ajunge la peste $200 pentru piesele realizate de artiști recunoscuți. În Egipt, anticul și contemporanul trăiesc împreună și formează unicitatea acestui loc. Sentimentul de copleșire pe care îl ai atunci când ajungi în fața piramidelor, misteriosului Sfinx și prețioaselor artefacte care se regăsesc în Marele Muzeu este de neegalat. Activitățile împreună cu istoria minimizează celelalte aspecte mai puțin plăcute și aduc aici peste 19 milioane de turiști anual.